Când termină, spui cum o percepe Mihaela. Îi cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea. Da. Am găsit-o. Este în fața unei ca unei adunări, pare. Știi? Adunare din aceea sectantă. Da, da. E în fața adunării ăștia, văd deasupra clădirii respective, care nu este foarte înaltă, este în formă de vagon și are o cupolă rotundă în capăt deasupra, cu un fel de cruce, dar crucea asta are o chestie rotundă de jur împrejurul ei, ca un simbol. Are un avocat lângă ea și are niște acte, flutură niște acte și țipă în fața clădirii ăștia și tot o aud că spune: îmi vreau banii înapoi, m-ați prostit, îmi vreau banii înapoi. Adică e foarte, foarte supărată, foarte înfuriată. În momentul când m-am dus acolo, m-a certat că de ce am întârziat. Ceva de genul, ea are nevoie de avocați mai mulți, trebuie să-i iau partea, trebuie să o ajut să-și recupereze banii. Am întrebat-o cine este tipul de lângă ea. Pare foarte mult mai înalt decât ea. Și îmi spune că este avocatul ei. Doar că o enervează că avocatul ăsta nu vorbește, doar observă. Și are nevoie de un avocat cu care să interacționeze, cu care să discute, cu care să se sfătuiască. În momentul în care am întrebat-o ce s-a întâmplat, îmi spune că a fost prostită de conducătorii adunării să-i sponsorizeze cu o sumă foarte mare de bani. Doar că cauzele pentru care ei au cerut banii nu corespund cu vestea care a aflat-o ea ulterior, astfel încât ea nu acceptă ca banii ei să fie folosiți în moduri josnice și în moduri pentru interesul lor personal. Personal și nedrept, nu? Da. De când se află în situație? Da. De foarte mult timp, îmi spune, dar nu știe îmi spune că e de atât de mult timp încât pare că se repetă la nesfârșit și efectiv a uitat să mai țină contul E clar timp. că este foarte veche situația în care se află ea, de asta a ajuns la dorința asta așa arzătoare să se elibereze. Și au condus-o pașii către acest moment. Să vedem cum stă cu energia sufletului, cât are. Câtă energia sufletului are? Aș zice 65 la ce văd eu pe aici, dar îmi blurează informațiile astea când le citesc. Ea știe câte vieți are pe pământ? Nu știe, dar îmi spune să fac orice ca să aflu răspunsurile corecte pentru ea. Și în momentul în care îi pun mâna pe câmpuri să le citesc, văd un 4, văd un 0 foarte blurat și un 8, 408. Dar își amintește de unde a venit pe pământ? Îmi zice ceva de Orion și după aceea îmi zice de Sirius. Dar de ce a venit pe pământ? Ce caută aici? A venit să încerce să schimbe. A reușit să schimbe? Până să ajungă în situația asta disperată? Să schimbe ceva? A reușit să schimbe experiențele, îmi spune. Experiențe tragice, experiențe plăcute a avut? Tot ce e frumos este ca un vis, durează puțin, îmi transmite. E curioasă să știe din ce cauză are senzația asta că tot ce e frumos durează puțin și că nu reușește să Da, unul dintre responsabili e ăsta, îmi spune, cel Așa? ea. Bun, spune-i să-l atingă cu degetul energetic și să-și arate ăsta adevărata față, avocatul ăsta. Cine este?
Cine Este este? un reptilian, doar că îmi spune că a văzut că poate să-și schimbe forma și ca să nu mai vadă în fața Mhm, reptiliană, e ca și când i-a ordonat să-și ia față umană. mhm, mhm. Și se așteaptă de la el să o ajute, hă? Se așteaptă să nu mai stea de pomană ca stâlpul lângă ea. Da, câtă energie i-a dat până acum? Cât i-a plătit? A plătit? Vede Vede, când da? pleacă, dar nu știe să-mi cumuleze în Nu, să gramaj. fie conștientă cât i-a dat lui și celorlalți din care organizației, cred că e conștientă că i-a dat atâta Ceilalți îmi mult. spune că sunt invizibili, știe că sunt, dar ceva de genul, toți lucrează, mi-arată așa că toți Mhm, din invizibil lucrează prin ăsta. mhm. Bun. Acum am înțeles că ea ne-a chemat ca să rezolve situația, așa că avem acordul ei să chemăm toți acești responsabili care au pus-o pe ea în suferință, inclusiv în acest moment, da? De-a lungul timpului, de când a venit pe Terra și a împiedicat-o să-și facă misiunea, iată, să experimenteze și frumosul și iubirea și tot și să-i ajute pe ceilalți și tot ce vrea ea, să vedem câți sunt responsabili acum prin intenția ta, Mihaela, și voința ta maximă, ceri, pentru că cuvântul tău este lege în corpul și în câmpurile tale, toți toate aceste creaturi să vină cu toate înțelegerii, cu toate contractele, cu toate păcălelele, fie că verbale, mentale, scrise, nescrise, de orice fel, din toate timpurile și spațiile, să vină acum în fața voastră cu toate aceste contracte, puncte sub puncte, copii, holograme, amprente, toate, din toate timpurile și spațiile prin care te-au înșelat. 1. Cât număr eu până la 3, toți vor fi în fața voastră. 1, 2, 3. Acum. Absolut toți. Câți sunt? 14 contracte și este Satan, Iahve, Lilith, Lucifer, Belzebut, Ra, primul om, niște Zeta reticuli sunt ăștia, niște insectoizi, niște reptilieni și Dracos. N-a scăpat niciunul. În doar 408 vieți. Da. Ăștia ca principali, dar au Păi da. subalterni foarte mulți. Ăștia toți au subalterni, da? Și mai este ca gardian ăsta de lângă ea, care e ceva de genul, e subcontractorul la toți ăștia. Reptilian zici că e. Da, e reptilian, dar e reptilian, hai să Șef. zicem, da, de rang înalt. Președintele lor, mare. Are Bun. pe pierdere, în sensul că până Da. să încep numărătoarea, am auzit spiritul meu când mi-a spus că are dharma blocată. Și din cauza asta a avut de dat datorii. Păi da, dar dharma blocată s-a creat prin contractele și influențele acestor paraziți mincinoși. Corect. Nu că ar fi ea vinovată, da. Exact, deci tocmai de aceea ea nu poate să se bucure de materializări concrete, tot timpul e pe pierdere. Și da, în contractele ei văd foarte multă suferință, pierdere, durere, faliment, distrugere, vină, victimizare, oftat, milă, ceartă, oboseală, lipsa vitalității, lipsa banilor, lipsa materializării, suprimarea energiei feminine, suprimarea luminii, incolor văd, insipidă,
atac, lene, ostratizare, nu mi-arată nimic când citesc cuvântul ăsta, ostratizare, da, exact așa scrie, amăgeală, persecuție, vinovăție, tristețe, iar durere, iar pierdere. Și ultimul, la primul om, văd indecizie, muncă asiduă, iar oboseală și ăsta al Matrixului. Contractul de Matrix. Da, dar ce văd diferit la ăsta al Matrixului este că are dată de expirare. Se vede data? Culmea, da. 25/7/2025. 25. Aha. 2025. Adică ea își propusese? Primul om spune că așa a fost înțelegerea, ca șederea ei în Matrix să expire pe 25/7/2025. Da. Bine. Mihaela, vrei să arzi toate contractele, înțeleg, da? Da. Îți imaginezi un foc purificator lângă tine, pe frecvența corespunzătoare, pentru să se arde toate aceste contracte din scoarță în scoarță. Și cât număr eu până la 3, îți imaginezi cum toate aceste contracte, cu toate aceste puncte, programe, falsuri, înșelătorii, se ard odată cu aceste contracte, care de fapt conțin înțelegerile astea. Astea sunt contracte. Încerc să te fac să înțelegi cât mai bine că arzând toate aceste contracte se ard toate aceste înțelegeri pe care le-ai făcut cu ei fără să le cunoști și fără să le înțelegi. Pentru că tu când ai venit pe pământ, după cum poate ai înțeles, ți-ai pierdut încrederea în tine, ți-ai pierdut capacitatea, memoria de a înțelege multe pe pământ și atunci te-ai folosit de ei fără să știi că ei de fapt se folosesc de tine. Acum ai înțeles, puterea ți aparține și decizia se află doar la tine. Ei sunt sclavii tăi, nu invers, cum au vrut ei să te facă să înțelegi. Așa că cât număr eu până la 3, dai comandă ca toate aceste contracte să se ardă în focul purificator acum. 1, 2, 3. Toate, absolut toate, din scoarță în scoarță, se ard în totalitate, pentru că îți dorești să fii liberă, alături de spiritul și sufletul tău, care știu cel mai bine ce-i pentru tine, care te ghidează cel mai sincer, care te iubește cu adevărat. Da. Sau ars toate, a mai rămas cineva ceva? Mai rămăsese după arderea contractului supraveghetorul ăsta de lângă ea, dar spiritul meu i-a spus că și-a încheiat misiunea și că e liber să plece, obligat sau de bunăvoie. Și a plecat. Foarte bine. Acum hai să-i vedem cum reușim să-i facem scanarea, Amalia. Să rugăm spiritul ei, hai să chemăm spiritul să vedem pe unde este. Este acolo. Este acolo. Acum că și-a mai recuperat din energie, să-și ridice vibrația, rugăm partea mentală și partea subliminală să-și ridice vibrația, să-și primească spiritul încă de acum, ca să poată să acționeze el cum este mai bine pentru ea, având în vedere situația ei.
cu copilul mic și cu câmpurile. Comunică foarte bine cu copilul, spiritul ei. Mhm. Cum poate să-i scoate toate implanturile, toate programele, toate influențele pe care le-au lăsat creațiile astea, creaturile astea. Spiritul ei spune că vom scoate exact ce putem acum, Mhm. ca să nu disturbăm câmpurile, să nu stricăm liniștea copilului. Mhm. Și văd că îi scoate din frunte, îi scoate un sigiliu. Ăsta acționa foarte mult pe pierderi, spune spiritul ei. Mhm. Acționa foarte mult pe dependențe. Da, că avea și o dependență. Acționa foarte mult și la vedere. În sensul că ea vede bine la depărtare, nu vede bine de aproape, observ. Mhm. Adică toate lucrurile frumoase și bune le vede foarte departe de ea, aproape ceva de genul imposibil de ajuns. În schimb, la aproape vede exact programele contractuale, suferință, durere, tristețe, toate astea le vede aici, lângă ea, sub ochii ei, știi? Mhm. Mhm. Asta îi cauzează foarte mult tensiunea aceea de cap, dar cum să mă exprim eu bine la tensiunea asta, că e puțin... Presiune. Nu presiune, e un fel de tensiune către moleșeală, chestia aia de ar sta tot timpul, ar zace, n-ar face nimic. Știi, trage de ea să facă anumite lucruri. Mhm. Îi scoate de la inimă un implant în formă de potcoavă, care la fel îi atrage în câmpul inimii toate programele care au fost contractuale, ba mai mult, în organele ei observ că îi persistă emoțiile programelor respective, știi? Mhm. Cred că alăptează și în fizic, pentru că îi văd sânii foarte umflați, aproape că țâșnește lapte în afară. Alăptezi, Mihaela? Nu mai alăptez. O lună de zile am avut lapte, m-am mult și l-am dat. Și acum nu mai ai lapte? Nu, mănâncă formula. În energetic e țifloi. În Aha. ei Mi-am dorit foarte tare, da. dă pe afară de lapte, dar Și dacă te totodată mulci, nu reușești? Nu mai am. Nu mai am. Aha. Ciudat. Da. um, nu e ciudat. Pentru că dacă mă uit la glandele ei, Mamare? da, e... are exces în energetic și lipsă în fizic, în sensul că nu au căpăcelul ăla de oprire, să se oprească și în energetic, știi? De acolo și dorința ei asiduă să-l alăpteze în fizic, pentru că îi vine din energetic chestia asta, de la excesul ăsta. Da, dorința ei este legată de excesul ăsta energetic. Da, Deci e un dezechilibru și aici, este dezechilibru, între energetic și fizic. Da. Acum spiritul ei spune că o parte pentru fizic este ok dorința asta care o are, pentru că apropie foarte mult mama de copil, mai ales că e foarte proaspătă ca mamă. Deci
pe o parte e benefic, pe o parte atâta timp cât nu se manifestă în fizic, ar trebui oprită lactația și în energetic. Dar, Deci să nu-și mai dorească nici atât. da, Da. îl văd, cum să spun, e ceva de genul, și-ar opri lactația și n-ar opri-o, știi? Pentru că are legătură foarte mult cu instinctul matern care este în formare, de-aia nu e bine să-l oprim. Deci nu, spiritul meu îi sugerează să nu-l oprim. Nu umblăm la el, lasă că se reglează el în timp. Îi scoate niște paraziți din stomac, văd, și din gât. Nu se exprimă bine și percep și un dezechilibru la chakra gâtului. Nu se exprimă bine din teama de a nu supăra. De acolo și nodurile care le are în gât câteodată. Are foarte multe resentimente în bilă și în ficat. Dar este și un implant între bilă și ficat care îi provoacă și îi întreține resentimentele astea. Sunt ca două biluțe care se ticăie, cam ca ceasul, și se bat așa, una în alta, una în alta, una în alta. Îi le scoate. Aceleași biluțe le regăsesc în rinichi, în ambii rinichi. La fel, sunt două biluțe care fac așa, uite așa, pac, pac, pac. Îi întreține frica de condus, îi întreține frica de a merge, îi întreține frica de a înainta, frica de a lua decizii, frica de a face ceva, ia de capul ei pentru ea. Și când am spus toate chestiile astea, am perceput-o în permanență că ea se sfătuiește. Nu face de capul ei, tot timpul se sfătuiește, tot timpul cere, n-aș zice aprobare, dar mai degrabă are nevoia asta de validare. Păi de asta s-a împrietenit cu atâția. A intrat în colaborare cu atâția, că și-a pierdut încrederea ei în ea încă din prima, probabil, de foarte mult timp. Da, ceva de genul fac bine, uite, eu vreau să fac așa, dar tu ce zice bine? Sau, adică în momentul când cineva îi spune... Nu-și aude spiritul, nu-și aude sufletul, nu-și aude... Când cineva îi spune fă ceva, ea se duce și face, adică nu prea o văd să pună foarte mult la îndoială și îi place chestia asta pentru că o scutește de responsabilității, de povara responsabilităților. Pentru ea, ea credea că e ok chestia asta. Îi percep genunchii foarte rigizi. E ca și când n-are mobilitate. Nu prea face pași. Da, merge așa, mai împăiată. Asta la fel are legătură cu chakra rădăcină. Îi percep la chakra rădăcină îi percep foarte multe larve. Foarte multe larve. De jur împrejurul chakrei rădăcină îi percep chakra rădăcină foarte extompată. La fel, are legătură cu materializarea. Ce tare! Toate avorturile care le-a făcut n-au fost avorturi. Au fost copii în formare, dar eliminați. Spiritul meu spune că n-au avut esența sufletului, nu apucase să se imprime
spiritul în fetușii respectiv. Tocmai de aceea percep fecundul. Deci îl percep, dar totodată îl văd în flux, ieșind afară. Exact cum a spus ea că odată cu sângerarea ieșeau, știi? Adică n-aveau stabilitatea, n-aveau esența spiritului, a sufletului prinsă încă, doar se formau. Doar era doar începeau se și fecundea, exact, și și nu ținea, sau care era cauza? Era influențele insectoizilor? Erau influențele celor de la Zeta Reticuli care experimentau, făceau experimente pe ele și nu prindea. În schimb, o chestie foarte interesantă, avortul care ea zice că e avort, nu e avort, e copilul. Deci el e copilul pe care credea că l-a avortat? Nu, este copilul avortat. Sufletul copilului avortat. Sufletul copilului avortat s-a întors la următoarea sarcină. S-a reîncarnat acum în copilul ăsta. Aha. Deci același suflet care nu prindea atunci la sarcinile alea s-a întors acum? Nu. N-are treabă. Mă refer la copilul care l-a avortat la 5 luni. Am înțeles. Deci a fost naștere, e, cum să spun, dublă experiență, spune spiritul meu. Pentru sufletul copilului. Exact. În sensul că este un spirit foarte tânăr și a vrut să încerce întâi trauma intrauterină, trauma morții. Înțelegi? Deci asta a experimentat primul lucru care a venit, a ieșit și s-a reîncarnat în copilul ăsta. Deci a venit copilul ăsta. Bun. Dar îmi spune că ea acum îmi spune că ea știe lucrul ăsta. Ea simte lucrul ăsta, adică în sensul că ea în fizic simte copilul ăsta ca și când ar fi 2 în 1. Îl simte plin, îl recunoaște, nu știu cum să spun, partea ei subliminală știe chestia asta. Nu e o noutate pentru ea, dar culmea e că mi-arată și în fizic, se transpune în fizic, e ca și când și ea în fizic ar fi conștientă de lucrul ăsta. Are senzația asta că așa este. Exact. Percepe și cu mintea și cu corpul. Exact. Că e așa, dar probabil nu e destul de conștientă. Bun. Și pe la spate percep că îi adună foarte multă energie stagnantă. E ca și când e prinsă, dar e preluată energia asta stagnantă. Este preluată de la persoane, nu e preluată din astral. O văd trecând prin mulțimi de oameni, dar oameni suferinți, oameni grei energetic. Și văd le preia. Exact, văd că se lipește de ea, dar, cum să spun, în energetic își dă acceptul pentru chestia asta. Pentru că ea a venit cu scopul de a ajuta și din cauza asta. Da, și se simte bine când ameliorează durerea celorlalți. Ea crede că dacă preia din suferința lor, îi ajută. Dar nu știe să alchimizeze. Exact, energie. Corect, da. De și durerile de spate care le are. Și influența vaccinului COVID pe care a făcut-o atunci în situația aia, i-a afectat într-un fel sănătatea sau sângele sau sufletul? Nu i-a afectat sănătatea, dar nici nu prea pot să văd bine chestia asta. Spiritul spune că în mare parte este alchimizat de vibrația ei, norocul ei care spune, spiritul meu spune acum, are fluctuații foarte intense de conștientizare și de vibrație, de frecvențiale. Exact. Ridică vibrația când și când. Dar nu o conștientizează de multe ori pentru că face chestia asta din emoții. Are momente când, deși mi-o arată jos grămadă de tristă și de supărată ce e, dar are și momente când are puseuri de bucurie. Când are puseurile alea de bucurie, ei se ridică, e ca și când face un boom vibrația în ea.
Bine, hai să vedem ce mai are de curățat. Dacă nu, trecem la linii de potențial. Nu, acum văd că i-a terminat de curățat și de rearanjat câmpul pe spate, dar nu percep să-i mai intre mai E adânc de suficient, e suficient. Bine că a reușit și atâta. Să vedem dacă poate să-i curețe și liniile de potențial de suferință. Asta da, poate, pentru că e în exteriorul ei, spune spiritul ei, și o face cu mare plăcere. Pe pierderi, pe datorii, pe supărări foarte multe, pe neajunsuri foarte multe. Bun, au dezolvat toate aceste programe existente în linie de potențial de suferință și își recrează o altă nouă energie, noua concepție, care să fie benefic din toate punctele de vedere pentru ea, în relația ei viitoare cu copilul, cu soțul, cu familia, având în vedere evenimentele cele două de botez și de cununie, să-și pună acum acolo intenția că dorește să se întâmple așa lucrurile încât toată lumea să o înțeleagă, să accepte și să reușească să se facă cum e mai bine pentru ea. Să poată să și anuleze tot ce se face atunci, să poată să și fie înțeleasă de către persoanele de familie și tot ce își mai dorește ea, poate acum e momentul să și le pună pe linia de potențial viitoare. Pentru binele ei total, suprem, din toate punctele de vedere. În mare parte văd că și le-a pus. Ce pot să spun pe linia asta de potențial e că și-a pus o casă. Dacă este cu chirie. Da. Nu, și-a pus o casă, nu mare, mică, în schimb percep că exclude foarte multe persoane de lângă ea. Foarte bine. Să aibă încredere în ea și să-și spună cuvântul, să pună punctul pe ei. Exact. Da, și asta este o intenție foarte bună, benefică, să aibă capacitatea să, bine, o să-i aducem toate valorile înapoi, să poată să-și pună tot ceea ce, planurile ei benefice în acțiune. Fără să mai țină cont de alții. Foarte puține persoane și le pune pe linia asta, printre care soțul și copilul, în mod prioritar, și ca și când restul ar fi foarte bine, așa și trebuie. departe. Deconectarea de la egregorii și conștiința colectivă, astrale inferioare, să facă și asta spiritul ei. Da. Să chemăm atunci, acum și persoanele existente în viața ei, să curețe cordoanele și să taie, cu părinții, cu bunicii, cu care, dacă trăiesc toți, frați, surori, dacă mai chemi Mihaela și mental, chem toate persoanele pe care, din familie, de când te-ai născut, pe care le-ai cunoscut și care sunt în viață, de la școală, de la vecini, prieteni, chiriașul unde stai, cu fostul soț, da. Percep că a avut o relație foarte karmică, dar, cum să spun, s-a încheiat brusc. Adică, în momentul în care s-a încheiat karma, s-a încheiat și relația. Separare directă. Așa. A scăpat și ea de acea dependență odată cu plecarea lui? Da, a mai rămas influența prin cordon care o avea el asupra ei. De-aia simțea ea, se va șterge odată cu cordonul, spune spiritul ei. Să curețe. În schimb, actualul îl percep foarte optim pentru ea, dacă face sens. Adică are compatibilitate cu el. E karmă de completare cu el. O completează foarte bine. Bun.
Și Îți părinții la fel, Da. restul la fel. Unele dintre ele, deci dintre persoanele care le-a chemat, unele au fost la fel foarte karmice, dar s-a încheiat. Au rămas pe completare, au rămas pe înțelegere, au rămas pe... Și ea își dă seama de lucrul ăsta pentru că chiar dacă a avut prieteni cu care a conversat, cu care s-au înțeles, s-au contrat, s-au certat și au dispărut, atunci înseamnă că s-a încheiat karma. Pur și simplu și-au terminat treaba în viața ei, s-au îndepărtat. Acum doar bună ziua, n-am avut timp, sunt ocupată și cam atât. Foarte bine. Să curețe toate cordoanele cu toate persoanele. Transmiți, Mihaela, că dorești acum și aici să destructurezi tot ceea ce ai creat greșit la adresa acestor persoane pe care le-ai întâlnit în viața asta și care sunt încă în viață, care trăiesc. Destructurezi tot ce ai creat greșit la adresa lor cu gândul, cu vorba și cu fapta din toate timpurile până acum. Îi eliberezi și te eliberezi și în acest fel s-au curățat toate cordoanele, i-ai iertat, te-ai acceptat și i-ai acceptat așa cum sunt și tai toate cordoanele cu ei. 1, 2, 3, acum pentru totdeauna. Da, în schimb la transgenerațional văd foarte multe furăciuni, foarte mulți care au furat. Lăcomie, e ca și când au inclusiv la pământ, nu doar la bunuri materiale. Văd foarte multă morocăneală, dacă zic bine. Foarte mulți îi percep așa ciudoși, invidioși, foarte multă invidie și furăciuni, multe. Dar nu percep să le dea atenție foarte mult, în sensul că în timp ce mă uit pe transgeneraționalul ei, e ca și când, ok, sunt acolo, ea deja trimite informații, luminează, cum a făcut pe la vii, și, Da. cum să spun, e ceva de genul, îi se pare normal. Ceva de genul, ăștia sunt, n-am ce să fac cu ăștia de filez, știi? Da, da, da. Ea doar să-și pună intenția să pună stop aici, să nu transmită mai departe aceste obiceiuri, programe ale lor în care au trăit ei. Alege acum să aibă încredere în ea și să-și creeze alte programe, proiecte benefice, așa cum a făcut. Așa că nu vrea să transmită generațiilor următoare nimic din programele astea destructive pe care trecutul ei, generațiile trecute le-au folosit, să pună stop, să curețe, să-și ia energia înapoi, câmpurile pe unde a trecut, să curețe toate cordoanele cu ei și să se deconecteze, să transmită și informația, să-și caute spiritul și sufletul, să colaboreze toți care vor să se ajute și să se elibereze, să fie mai sănătoși, mai fericiți și să se deconecteze acum pentru totdeauna de toți și de toate. Ea e eliberat și s-a eliberat în totalitate acum. Da. Bun. Conexiunea cu energia Pot pură. să zic ceva? Da. Spune. Vă zisesem eu acolo, când eram însărcinată cu bebe la 3 luni, eram la spital la muncă, un nene s-a aruncat de sus de la etajul 8, mi-a căzut exact la picioare și voiam să știu dacă l-a afectat cu ceva pe bebe, adică tresare în somn, frica aia, Aha. m-a speriat Da. foarte tare. Mi-a căzut exact la vârful degetelor, nu știu ce a fost cu el, de ce mie și nu la altcineva, nu știu ce a fost cu el, a murit pe loc. Nu, a fost frica ta, nu are nicio treabă. E în momentul când ai spus chestia asta, am perceput strângerea ta interioară, frica ta care ai simțit-o. Și s-a transmis copilului automat. Asta s-a transmis copilului. N-avea Spațiul nimic ăsta... karmic cu persoana respectivă. Nu, A fost nu. o coincidență prin Da. care ea a preluat o frică. Mhm. Așa mă gândeam și eu Înțeles. acum când a spus. Da, chiar asta mi-a venit. Da. Bun. Deci n-ai avut nicio legătură cu persoana respectivă. Se mai întâmplă și astfel de neprevăzuturi. Conexiunea cu energia pură a Pământului. Acum, Mihaela, îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie
luminoase, strălucitoare, care cresc, se adâncesc în centrul Pământului și te conectezi cu energia pură a Pământului, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire pentru susținere pe care a avut-o și ajutorul Pământului și te vizualizezi cum ești un canal de energie care îți umple tot corpul și toate celulele și organele care s-au eliberat de vechile programe și concepte în care ai trăit până acum cu nouă energie și adevărată, pură, curată a Pământului până în creștetul capului și de acolo se revarsă această energie a ta și caută sursa pură și frecvența sursei pure și conștiinței universale, caută matricea originală a ta, cu toate valorile, calitățile cu care ai venit din sursă, pe care le aduci în interiorul tău, te unești cu energia sufletului pe care o aveai deja și se amplifică toate valorile, toate calitățile tale, toate talentele tale. Ești conștientă de puterea ta, de voința ta, de iubirea ta, de încrederea în tine, de libertatea pe care o ai, de dragostea adevărată și recunoștința față de spiritul și sufletul tău cu care ai venit din sursă. Și te întorci în corpul tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Bun. Acum să-i facem și curățarea casei atât cât e permis, că stă cu chirie, și să vedem de ce pisica vecinului se oprea la ea în casă. În primul rând să te uiți, Amalia. Da. Se ducea să alchimizeze energia și să atragă atenția asupra supraveghetorului care era în preajma ei. Exact. Da. Îi curăță locul pe unde merge în apartamentul respectiv. Are portaluri? Are. Îi aparțin ei sau proprietarului? Îi aparțin și ei. Dar la fel cum mă așteptam, le închide, nu le sigilează. Bun, le închide și când va reuși, le va elimina și se vor sigila. Ce zice spiritul ei că ar putea să facă în vederea următoarelor acțiuni care urmează legate de procedurile religioase? Să-și pună vreo intenție, ceva? Bine, și-a pus pe linia de potențial, dar ce îi mai recomandă spiritul ei? Ca ea să fie fermă pe poziție, să rămână... Spune exact așa. Spune că o să dea o informație la general ca să nu influențeze deciziile lui ei. Spune exact așa. În momentul în care ești vertical, trebuie să fii vertical. Dacă tu alegi să fii vertical, nu contează că bate vântul, nu contează că e inundație, nu contează că e foc, tu ești vertical, mergi înainte. Voință și putere să-și activeze. Cât timp mi-arată așa ca o salce, știi? Cât timp te apleci și te duci încolo și încolo, încerci să te faci nevăzut, să scapi, să... Îmi vorbește pe... De multe ori nu intenția contează atât de mult. De multe ori contează alegerea, spune. Bun, metaforic am înțeles că ea, dacă este hotărâtă și știe să pună punctul pe i, alegerea îi aparține, nimeni nu o poate influența, da? Perfect de acord, dar spune exact lucrul ăsta. Pe orice parte ar da-o, ea ar avea o experiență. Aha.
Deci pe orice parte ar da-o, ea ar avea o experiență. Alegerea îi aparține. Nu vrea să o influențeze la chestia asta. Da, adică chiar dacă îi lasă și pe ceilalți să-și spună cuvântul și face ca ei, ea înțelege multe din asta și poate să se împuternicească și mai mult în viitor să-și... Înțelege Deci, și experimentează. Da. Depinde de ea cum experimentează. Că experimentează iar cu entități, că experimentează prin accidente, că experimentează prin boală, că experimentează că... mi-arată că liniile de potențial sunt infinite. Depinde de ea pe care o alege. Important e să nu se sperie. Exact, că există și linia de potențial în care dacă eu am spus așa se face, nu mă interesează stânga-dreapta. Da. Poate să o aleagă și pe asta, că vrea ea să aleagă altceva, este liberă în alegere. Spune spiritul că el nu o să-i spună niciodată fă asta sau fă ailaltă. Bun. Sunt experiențe la urma urmei, important, după aia le rezolvă acum. Consideră important să nu se sperie, să nu se teamă, să nu se impacienteze și să-și continue experiențele așa, în ritmul în care e neobositor și nefrustrant. Bine, hai să vedem cât la sută. Robinetul abundenței. Spune. Mihaela, te auzim. Așa, voiam să vă întreb dacă soțul a avut viața asta atât de grea. Mă gândesc că și el are destule entități sau contracte sau ce o avea. Mă afectează cumva relația cu el? Adică îmi transmite mie lucruri de la el care m-ar afecta? Că știu că nu mă pot băga în viața lui acolo. S-a tăiat cordonul dintre voi doi, dar se va reface. Dacă tu crezi că te afectează, da, te va afecta, spune spiritul tău. Nu cred, dar și nici n-aș vrea, dar tocmai de asta voiam să știu la nivelul ăsta dacă... În situația ta trebuie să-l accepti așa cum este și să fii tu ferm convinsă că ceea ce are el nu te impactează pe tine. Doar vă susțineți unul pe altul. Și el te susține pe tine și tu îl susții pe el, spune spiritul tău. Și el are experiențele lui de viață. Și cred că e valabil cu orice persoană, ne întâlnim, Amalia. Aici, da. Pentru că dacă noi credem că și ne considerăm slabi și ne influențează persoanele din jur, ne influențează, dacă noi suntem fermi pe poziție și ne ridicăm vibrația permanent, indiferent ce ar zice unul și altul, nu ne influențează. Corect. Asta așa este, pentru că eu de multe ori am fugit de persoanele care am simțit că mă influențează prost, adică îmi dădeau o energie proastă și atunci am fugit de ei. Ai fugit de ei, dar acum experiența ta de acum încolo, fiind încrezătoare în tine, este să reziști tu în fața comportamentelor lor, nu să fugi de ei, știi? Să te întărești tu în voință și în putere. Uite, de exemplu, spiritul meu spune acum chestia aia, zice, aveți voi proverbul ăla frumos, de ce ți-e frică, de aia nu scapi, de ce fugi, de aia atragi. Da. Pentru că important e lucru cu noi, să învățăm, să acceptăm, să rezistăm, să fim mai puternici, că ăsta e scopul. Să ne amintim cine suntem, cât de valoroși, cât de puternici. Știi, câtă voință avem, câtă putere, câtă lumină, câtă putere de creație avem. Că dacă fugim și nu ne învățăm... De când am propus să fac hipnoza și așa, a început ba cu tusea, ba cu mucii, ba cu de toate. Păi da, pentru că spuneau piedică ăia numeroși pe care i aveai în jurul tău. Să mă afecteze pe mine, da. Da, să te împiedice să renunți ca să-ți transmită chipurile că nu e bine ce faci, știi? Frică. Asta îmi spunea soțul în continuu. Face, dar nu poți să te retragi, dar nu poți să iei banii înapoi, dar nu poți, ce trebuie asta? Ce să faci cu ea? Am zis, dar lasă-mă, simt nevoia să fac lucrul ăsta. Chiar simt, asta e. Da. Are și ele entitățile lui, da. Amalia nu poate să ne spună pentru că nu avem acceptul lui să-i spunem și atunci nu încălcăm niște legi. Tu să-ți menții ideea și asta e important, să ai grijă de tine, nu de alții, să te urmărești pe tine, să lucrezi cu tine. Da, că eu nu pot obliga pe nimeni să... Exact, asta este. Fiecare cu experiența lui. Robinetul abundenței, Amalia, acum este în formare.
Că nu prea a fost, da. Nu prea a fost. Era pe pierdere. Era pe pierdere. De fapt, era pe dharmă blocată. Ah. Mhm. Am spus asta, că avea Da. dharma blocată, iar acum Da. începe să se reverse asupra ei. Trebuie doar să se deschidă și să accepte, să-și dea voie să accepte lucrul ăsta. Prin Să fie- răbdare. Aici spune spiritul ei, aici are nevoie de răbdare, să nu se aștepte să pice banii buluc pe ea. Mhm. Și dintr-o dată. Exact. Spune că în cazul ăsta, oricum, copilul ăsta e ceva foarte important în viața ei. Uite, spune spiritul ei, dacă pot să-i dau un sfat, cel mai bun sfat pentru ea e să privească copilul ăsta ca pe cel mai bun prieten. Mhm. O susține în toate, o va susține în toate. Se vor susține Se vor reciproc susține. în absolut toate. Deci aici, pe lângă că este mamă, o sfătuiește să-i fie cea mai bună prietenă. Mhm. E foarte important să aibă o relație de prietenie cu acceptare totală. Și de încredere, să nu-l subestimezi, să nu-l consideri că nu poate, că nu știe, să simtă că îi dai încredere, că îl investești cu încredere pe copil când va fi mare și, mă rog, de acum, că el percepe de acum. Bun, deci, Iar referitor la frica ei de condus, la fel, spiritul spune, o sfătuiesc într-o zi, într-o seară, când se simte ea pregătită, să ia mașina și așa, să conducă, să-și înfrunte frica asta. Nu e o frică care provine de la ceva, este frica care provine de la rinichi și de la picioarele ei. care provenea de la fricile pe care le avea, da. Mhm. Bun. Hai să-i scoatem tot ce mai are de scos, dacă se poate, prin spiritul ei, Amalia. Tot ce mai ea este pregătită să scoată, toate fricile, toată vinovăția, toată revolta, ura, furia pe care le avea când am întâlnit-o, așa că nu-i mai sunt de folos. Îi scoate resentimentele, îi scoate furia, îi scoate victimizarea din plămân, îi scoate insuficiența din gât, îi scoate frica de exprimare din gât, îi scoate revolta din cap, îi scoate frica de moarte și de înălțime din rinic și din picioare. Fricile de tot felul, da. Nu. Vinovăția, da. I-a scos-o. I-a scos-o. Rezistența la schimbare, nu știu dacă are, dar așa. Are puțină, i-o scoate din rinichiul stâng. Și dacă mai poți să-i accesezi informația despre 25/7/2025, pentru că... Da, aici spiritul meu spune chestia asta, nu este absolut nimic rău în data asta, este data în care ei expira contractul de ședere în Matrix. Dar nu este nicio problemă, pot să-l compar, spune spiritul meu, cu contractul de la Electrica. Trebuia să-l reînnoiască iară, nu? Sau dacă nu te duci să-l reînnoiești, el în continuare va funcționa. Adică când îți expiră contractul la Electrica, nu vine și staie lumina. Deci nu era nicio... Funcționezi în continuare pe același contract până când or să vină ei la ușă, cioc, trebuie să-l reînnoim sau trebuie să-l schimbăm. Deci să nu se gândească la altceva în mod negativ. Era chiar o chestie pozitivă pentru ea. Pentru că mă gândeam la termenul ăla, ostracizare, care înseamnă excludere, persecuție, surghiun. Dacă avea legătură cu asta sau era... Avea legătură și să o excludă din comunitatea în care este. Așa mai pe scurt era înțelesul cuvântului. În sensul că
În momentul în care nu ai contract de ședere în Matrix, pentru început ți se pun foarte multe piedici. E ca și când te duce tu într-o comunitate de, hai să dăm un exemplu, de evrei. Da. Ce faci tu acolo? Nu le cunoști reguli, nu le cunoști obiceiuri, nu le cunoști absolut nimic, ești un fel de paria pentru ei, toată lumea te va îmbrânci, toată lumea te va scuipa, te va da la o parte. Așa și cu cei care nu prea au contract în Matrix, la fel sunt excluși, tot timpul sunt agresați din toate punctele de vedere. Oricum, ea acum scoțându-și, anulându-și toate contractele, nu mai e valabil nimic din ce a fost, din ce am citit până acum. Nu mai este da? valabil pentru că acum este întreagă, spune spiritul ei. Așa. Acum nu mai este porționată, acum este întreagă. Are spiritul și are energia la ea. Acum ea trebuie să-și facă alegerile. Bun, e liberă să-și creeze realitatea așa cum își dorește, pentru că nu mai are influențele alea în câmpul. Este liberă să-și co-creeze realitatea. Să-și co-creeze alături de sursă de energie pură a sursei și a pământului. Bun, cât la sută s-a recuperat energia sufletului? Spiritul ei spune 100%. Conștientizare? Cât are? Spiritul ei în mare spune 73%. Bun. Dar spune în mare. Da. Mai are de conștientizat, de lucrat cu mintea. Metabolizare? Spiritul ei spune 14 zile. Bun. Am comunicat foarte bine cu spiritul ei. Mihaela, dacă mai ai neînțelegeri, nelămuriri, eu am atins toate punctele, s-a înțeles din tot ce ai descris tu aici, ce a relatat Amalia, te regăsești. Da, chiar și vis-a-vis de bebe, eu am simțit Da. cumva a fost o reîncarnare și am simțit-o de la început, am simțit chestia asta. Bun. Și numele, o să pune numele Tiago Gabriel. Tiago înseamnă cel ce înlocuiește. Și atunci am zis, da, așa este. Adică mi-a confirmat Ai făcut o ceea ce corelare. gândeam despre. Da. Da, nu știu, așa am simțit. A venit foarte repede, la 3 luni după ce s-a întâmplat lucrul ăsta. Nu am mai vrut să mai fie categoric aceeași chestie, adică naștere naturală. Și am simțit că totul e diferit și dar nu mă gândeam că e aceeași suflet, doar că vrea să experimenteze altceva. Și că, N-ai putut să înțelegi asta, dar ai simțit că e același suflet. Am simțit, da, am simțit. Am înțeles. Dar acum ai perceput ceva, vreo schimbare de față de cum erai la început? Te-ai mai liniștit, te-ai mai așezat, ești mai ușoară, mai grea? Cum ești? La începutul, chiar și seara simțeam că mă durea foarte tare capul și îmi venea să vomit. Iar acum, de la începutul sesiunii, tot așa am început cu o presiune în cap și o stare de îmi venea să plâng. Iar acum m-am liniștit. Mi-a dispărut și presiunea aia din cap și starea de plâns, așa, mi-a dispărut. Ești bine, da? Da. Ești bine. Bun. Ne dai acceptul de publicare sau nu? Că nu e obligatoriu, ți-am spus. Da. Bine, mulțumim. Închidem aici. Vă deconectați de tot.